Короче, într-o zi, Denisul e în depresie. N-am înțeles, mă, e și asta. Așa mai apără. Și cu tine, dă-te jos, ei. Nu! Eu am pierdut-o pe ele, maica mea! Ea ele, maica, nu pisică! Care le oaică, ei? Cum o cheamă măcar? Nu! O cheamă Aurica! Este picul peste mele! Dă-te o jos, ei, că-i schiși și-i zboșești amuș. Nu! Eu vreau să mor repede, fără durere! Aha. Ia dă jos și o să arăt eu un loc unde poți muri repede și încă și fără durere. Și chiar, hai că mă dai amul jos! Hai, băiat, și o să arăt. A, dar eu? Așa, băiatul vrea moarte ușoară. Ori ce să leg? Tapcu, lopata sau tabureta? Tabureta. Și băiatul vrei tu moarte, amu și-ți fac eu moarte. Fete sunt multe, eu sun. Băi, dar tabureta face lucruri magice, ui.